Bună ziua, Mihaela! Ziua! Mă bucur că ai acceptat să ai acest interviu pentru Iași Civic Lider, un program în care noi descoperim și promovăm lideri din comunitatea noastră din Iași. Așadar, Mihaela Munteanu, ca să permit să fac o scurtă introducere, a fost declarată unul din cei 10 lideri civici din Iași. Un program care Iași Civic Lider, care a încercat să găsească personalități care vor servi ca modele pentru tânăra generație din Iași, modele care arată implicarea civică și cetățenească a unor oameni care vor să schimbe în bine comunitatea noastră. Așadar, Mihaela este unul din acești lideri numiți, este un jurnalist cunoscut în Iași, este o persoană care s-a implicat foarte mult în societatea civilă, în special în proiecte de ordin social și nu numai. Este o persoană care are o voce distinctă în comunitatea noastră și ne bucurăm astăzi că ai acceptat să dai acest interviu cu scopul de a găsi inspirație, câteva cuvinte cheie pentru tineri care astăzi, iată, urmăresc acest interviu. Așadar, Mihaela, încă o dată mulțumiri și câteva lucruri de început. Cum vezi tu un program care își propune să promoveze leadership-ul în Iași, leadership-ul civic? Mulțumesc și eu pentru invitație. Mulțumesc și celor care au considerat că prezența mea în Iași merită cumva trecută la capitolul modele. Cred că e foarte greu să stai să te uiți la ceea ce se întâmplă în jurul tău și să nu iei atitudine. Și o putem face în multe feluri să luăm atitudine. Dacă eu am făcut-o pe postul de radio, așa cum obișnuiam prin prisma meseriei de jurnalist, m-am gândit că e cazul să fac și pasul dincolo, în mijlocul oamenilor și să iau atitudine ca cetățean. Așa pot spune că am ajuns în zona aceasta socială să fiu o voce, atât în cadrul Comisiei ONG, al cărei președinte sunt, cât și în cadrul Federației Organizațiilor Neguvernamentale pentru Servicii Sociale, unde sunt director de comunicare și advocacy. Este foarte important să avem cât de cât ideea unor modele, pentru că de multe ori te întrebi ce poți să faci, cu cine poți să te asociezi, cine are un discurs în societate cu care ai vrea să te asociezi. Și atunci, dacă identifici între oamenii care nu sunt nici ancorați politic neapărat, nici nu militează numai pentru propriul interes, o persoană care crezi tu că are ideile tale, atunci, ca tânăr, poți să-ți fixezi un astfel de model, nu neapărat să-l preiei în totalitate, dar măcar să te gândești că merită să iei atitudine alături de omul acela. Eu am încercat să coagulez oamenii din zona societății civile. La Comisia ONG noi avem 44 de ONG-uri membre. Sunt din toate domeniile. E foarte important că din când în când vorbim cu o singură voce și că vocea noastră din când în când, din păcate, nu întotdeauna, mai este și ascultată. Pentru că, de fapt, spunem ce spune societatea, dar având o față și o voce. Ce ar determina pe un tânăr să facă voluntariat, să facă donații de timp, de energie, de idei, de bani, chiar de resurse pentru scopurile unui ONG? Sau care ar fi motivația din spatele unui astfel de implicări în comunitate? Nu știu dacă ai observat, avem tendința să ne asociem când este o cauză foarte clară. De pildă, aduni bani pentru Alexandra X, care are problema Y, da? Cam asta facem noi și considerăm că am avut o contribuție în comunitate și chiar am avut-o.
dar pentru o situație punctuală. Ceea ce aș vrea eu să văd la tinerii noștri, și scuză-mă că ies din cadrul întrebării, dar vreau să spun lucrul acesta, e mai mult o atitudine în mod consecvent. Puterea de a susține anumite idei în fața unor oameni care fie sunt aleșii noștri, fie sunt angajații noștri pentru că lucrează în diverse funcții. În orice caz, aș vrea să văd mai mult decât implicarea aceea pentru o simplă donație, voluntariat într-o cauză, e concertul nu știu care și ne place să facem voluntariat. Aș vrea să văd mai multă substanță și poate că ar fi bine, într-o cultură a voluntariatului care ar trebui să apară în societatea noastră, să ne targetăm lucruri un pic mai profunde decât intervenția de o oră, două și cu alternativa distracției de a participa la evenimentul respectiv, sau susținerea exclusivă a unei cauze. Sunt multe lucruri în viața noastră care au impact major și asupra noastră și asupra celor apropiați, care merită să ne aplecăm asupra lor cu consecvență și în felul acesta ajungi să cunoști domeniul respectiv mai bine și intervenția ta următoarea dată să fie una și mai substanțială, care să schimbe și mai mult. Dar dacă ai mers pe acest drum, ai început să cunoști un domeniu, ai deschis uși, ai început să construiești proiecte și ai talentul organizatoric de a construi, de la un moment încolo simți cumva ca un lider că ai o responsabilitate pentru cei care te urmează, pentru toți cei care formează sistemul pe care îl construiești. Și simți nevoia să-i chemi alături de tine pe cei care vor să facă. Și atunci începi să construiești. Ai trecut de la implicarea secvențială, odată, pentru că atât am putut, ai mers deja la o sumă de idei și la un plan pe care îl ai și implicarea ta devine mai mult decât voluntariatul de ocazie, devii un membru al comunității tale, un lider care angrenează după el oameni și resurse. Ne poți spune care au fost, nu știu, una, două satisfacții deosebite pe care le-ai avut ca promotor acestor proiecte în Iași? Wow, asta e o provocare. Chiar e o provocare pentru că, uite, am să invoc două momente, amândouă delicate prin contextul lor. Un moment a fost când, fiind la Consiliul Județean și încercând să pledez pentru un buget în care și activitatea organizațiilor neguvernamentale să aibă o cifră mică acolo la capitolul susținere. Am fost obligați, fiind în opoziție, să spunem, cu opinia celui care conducea Consiliul Județean, am fost obligați să protestăm. Și atunci, împreună cu colegii mei din ONG-uri de data aceasta, ne-am ridicat cu un afiș în mână, fiecare scrisese câte ceva, câte un mesaj către consilierii județeni. Majoritatea mesajelor spuneau că societatea civilă există, e parte din comunitate și lucrează pentru comunitate, deci trebuie susținută. A fost momentul acela în care ne-am ridicat cu toții și consilierii județeni, o parte au zis: wow, ce surpriză! Alții au zis: ce faceți aici? Fiecare cum se plasa politic. Dacă eram împotriva opiniilor lor, evident că erau neplăcut impresionați, că le făceam opoziție. Dacă erau din opoziție, erau încântați că văd o astfel de formă de protest. Eu atunci am zis: suntem mulți, avem putere, suntem uniți, spunem același lucru. E o confirmare că existăm, iar votul de după a fost o confirmare că existăm și se ține cont de noi. În spate erau beneficiari ai serviciilor sociale sau beneficiari ai unor programe culturale, ce făcea fiecare organizație. Și al doilea moment a fost acela la care cred că am fost împreună, dacă mă gândesc foarte bine. Nu știu dacă ai fost la marșul spre București, marșul motorizat, când, încercând să susținem cauza construirii autostrăzii A8, am refuzat să acceptăm că nu avem acces în Piața Victoriei și am spus că Moldova merită să aibă o voce și am venit acolo ca să exprimăm vocea respectivă.
și în ciuda opoziției jandarmilor am trecut și am stat în Piața Victoriei. Pentru mine a fost un moment important. Am fost acolo unde aveam dreptul să fiu ca cetățean român, cetățean din zona Moldovei, care susținea ceva pentru zona lui și mi s-a părut că în momentul acela am făcut tot ce a fost posibil pentru oamenii care trăiesc în această zonă. Au fost momente deosebite. Unii oameni, sigur că au grijă în primul rând de ei, de familiile lor, de zona apropiată, dar poate dincolo de stradă, conceptul acesta de comunitate este din ce în ce mai difuz. Care crezi că, nu știu, este forța morală a celor care reușesc să găsesc motivația în proiecte altruiste, în proiecte care presupun o investiție mare în Iași? Chiar din acest punct de vedere, în condițiile în care nu ai un parteneriat cu administrația, cu politicienii, cu instituțiile, ba chiar uneori împotriva lor, în ciuda a ceea ce ar trebui să fie. Cum vezi partea aceasta de valori pe care un om ar trebui să, aparatul care ar trebui să-l aibă un om care este dispus să facă astfel de investiții în comunitate? Știi, câteodată îți provoacă un disconfort personal faptul că ești în opoziție cu opinia celor care conduc. Și poate n-ai vrea să-ți provoci disconfortul acela, pentru că toți vrem armonie în viața noastră. Numai că e un preț pe care trebuie să-l plătești atunci când te implici și să înțelegi că armonia poate exista dacă socotelile sunt corecte și dacă oamenii trăiesc după reguli foarte bune. Mi-ai pus o întrebare care e delicată și încercam cât vorbeai tu să-mi dau seama în ce situație am simțit disconfortul acesta și prețul pe care îl plătești. Pentru că e foarte frumos să te vezi cu prietenii, să te saluți, să te vezi cu autoritățile, să te saluți, toată lumea să fie veselă. Ei, când ești un lider, câteodată ți se întâmplă ca lumea să nu fie prea veselă în preajma ta. Și mi-amintesc, uite, pe situația de stare de urgență, când, dintr-o decizie foarte proastă a primăriei Iași, oamenii străzii trebuiau să fie duși într-o hală dezafectată de la fostul Fortus și peste noapte, cu siguranță, unii dintre ei și-ar fi pierdut viața. Condițiile erau incredibile. Era o saltea, o gură de canal desfăcută, o saltea, o gură de canal desfăcută, temperatură de minus 5 grade. Atunci a trebuit să merg noaptea împreună cu colegii mei să alertăm autoritățile care luaseră decizia proastă și să le determinăm să ia decizia inversă, adică să-și anuleze ordinul. Știi, în momentul acela am renunțat la confortul nostru, noi cei care eram implicați în grupul respectiv. Alții stăteau la adăpost de frig și în patul lor, noi a trebuit să renunțăm la confortul nostru, să lăsăm familiile acasă și să ne ducem în hala dezafectată ca să oprim un act care nu era ok. A trebuit să ne gândim că vor fi viciate relațiile cu autoritățile, pentru că nu e chiar simplu să suni la ora 11 și ceva noaptea 23, să suni șeful poliției locale, să te gândești să ameninți că îl suni pe primar. Deci lucrurile astea nu-ți vin foarte la îndemână. Dar a doua zi, când oamenii și-au dat seama că făceau o greșeală și au remediat totul, a fost momentul ăla în care am zis, am fost pe străzi azi noapte, dar măcar am meritat. Și oamenii aceștia, pe care îi vezi la marginea societății, ei sunt oamenii care ne supără dacă urcă în tramvai, pentru că sunt murdari. Sunt oamenii care ne cer de pomană pe stradă și ne deranjează lucrul acesta când noi vrem să stăm liniștiți la o terasă. Dar sunt oamenii care au și ei dreptul la viață și nu trebuie să moară în asemenea condiții în urma unei decizii proaste și în loc să ne mirăm a doua zi că vai, săracul om a murit, am avut bucuria de a spune măcar au fost la adăpost noaptea asta și lucrurile s-au remediat după aceea. E prețul pe care îl plătești, dar e un preț ok. La un moment dat te gândești că trebuie... Da, e un preț corect, te gândești că le stric confortul ălora, nu o să fie prietenoși, dar împreună o să facem ceva mai mult decât dacă lăsam să se întâmple lucrurile fără să mă implic în niciun fel. Un astfel de lider din zona ONG, cât de bun negociator trebuie să fie? Cât de mult este dispus să facă un compromis pentru a-și îndeplini un obiectiv?
Și aceasta ar Ha. fi ultima întrebare. Trebuie să fie foarte bun negociator, pentru că după ce l-ai sunat pe personajul X noaptea, trebuie să te duci la el și să-i ceri nu știu ce document care ți este absolut necesar sau să faci cu el un acord ca să construiești în continuare. Întotdeauna trebuie să fii un bun negociator, iar ideea că nu faci pentru tine toate lucrurile acestea este ceea ce te face să poți negocia. Dacă ai avea un avantaj personal, apropo de limite, atunci ai fi obligat să negociezi în termenii lui sau să nu negociezi. În momentul în care nu faci pentru tine toate intervențiile pe care le faci și ai un alt cel dincolo de tine, mai important decât tine, și respectivul cu care negociezi admite că tu a trebuit să intervii, că trebuie să negocieze cu tine, pentru că, în fond, în termeni absolut civilizați, el își asumă să facă un lucru și tu nu faci decât să-l împingi spre lucrul pe care trebuie să-l facă. Cu voie sau fără voie, depinde. Și în final, chiar ultima întrebare, o rugăminte de a da un mesaj celor care ne ascultă, celor care stau oarecum pe margine, se gândesc dacă să se implice în proiectele comunității. Ce mesaj ai avea pentru ei? Să se gândească în ce se implică. E foarte important, pentru că câteodată când nu avem experiență și nu suntem asociați cu oameni cu un strop de experiență, s-ar putea să nu mergem spre direcția bună, dar să nu se gândească mult, să se implice. Îți mulțumim, Mihaela, și mult succes în proiectele pe care le întreprinzi. Mulțumesc!